Salut, Vexant aici, ziua 53, clipul 53. Azi o să facem ceva diferit un pic. Sunt mulți care au ales ca meserie o chestie creativă, nu știu, desenează, pictează, tatuează, etc. Deci, practic, au ales să fie artiști în viață. Vreau să-mi spuneți de ce ați ales să faceți chestia asta. Nu am făcut artele, nu sunt artist de pregătire, tot ce am învățat singur. Eu sunt inginer și psiholog ca și studii. Am făcut Politehnica la Energetică și Psihologia la Universitatea Ecologică. N-au nicio treabă cu arta, dar întotdeauna am simțit că am ceva în mine și că trebuie să scot afară. Așa că am căutat cea mai ușoară variantă și cea mai accesibilă și cea mai ieftină. Și, sincer, stencil art-ul și decolorarea au fost cele mai bune soluții pentru mine la timpul respectiv și încă sunt, pentru că implică costuri foarte mici. Aproape oricine poate să facă chestia asta. Și da, asta e întrebarea mea pentru voi. De ce faceți lucrurile astea creative? Eu simțeam că am ceva în mine și că nu pot să îl scot cum trebuie și trebuia să scot creând ceva. Cam asta era ideea. Și o să facem o chestie. Vreau să lăsați un comentariu aici pe postul ăsta de ce v-ați apucat să faceți chestii creative. Și duminică o să fac o extragere cu persoanele care sunt băgate în această listă și o să-i trimit un tricou surpriză. Ce ziceți de asta? Ok? Bun. Cam atât pentru azi. Mă apuc de treabă că mai am o grămadă de lucruri la un proiect. Mulțumesc că m-ați urmărit. Vă doresc zi bună, că în sfârșit am reușit și eu să postez ziua. V-am pupat!